Salut! Astăzi pe masa de lucru avem un Corsair 3 care are următoarele problemuțe, să zicem așa. Punem brățara imediat, ne legăm cu brățara. Bun. Și prima problemă este butonul de start-stop, practic plasticul de start-stop. Să luăm de aici o pensetuță, să scoatem. Uite asta care este rupt. Practic este în două. Și nu mai făcea serviciu cum trebuie. Hai să scoatem de aici. Haide, mă. Bun. Asta unul la mână, doi la mână. Va trebui să curățăm aceste două plăci. Asta cât și asta. La asta problema ar fi chiar, sper să nu fie, dar vedem. La mine nu a făcut probleme. Proprietarul spune că switch-ul, practic unul dintre switch-urile care acționează acest motor, care by the way va trebui să-l mai întindem, că ne mai permite aici. După cum observăm, aceasta este destul de moale, cureaua, și mai avem cursă unde să întindem cureaua pentru a ajuta motorașul să învârtă mai ușor, să ridice display-ul. Asta trebuie neapărat curățată, pentru că sunt urme de praf în ea. Ea a fost cu mult timp în urmă la mine, l-a curățat și la schimbarea fuzibilor din sursă, pentru că se arseseră. Atunci am și curățat-o, dar sunt vreo, cred că 3-4 ani, dacă nu un pic mai bine, hai să zicem 4 ani de când s-a curățat. Îi dăm curățare și revenim cu rezultatul. Bun, așa arată butonul start-stop rupt. Și asta este nou. O să-l pun aici. Trebuie să dăm la o parte acest material pe care nu l-am înțeles niciodată. Cred că e singura clapă care are așa ceva. Nu mai știu pe A4 dacă are, nu mai țin minte, dar parcă n-ar avea așa ceva. Și este foarte enervant, pentru că și dacă sufli un pic mai tare, dacă respiri mai tare aici, îți boară ăsta de aici și trebuie să-l așezi la loc. Bun, am pus butonul, am întins la maxim ăsta, am curățit plăcile, butoane.